Vă salut, dragi prieteni! În acest tutorial vreau să vă arăt cum facem ca în momentul în care pornim acordeonul, el să pornească direct cu setul cu care noi cântăm. Ele, de obicei, din fabrică vin și când le pornim, începe cu setul 1, mi se pare. Eu o să vă arăt acum, îl pornesc. La mine o să pornească cu setul 80, pentru că cu el cânt de obicei. Acum, cum facem chestia asta? Apăsăm butonul meniu, după aceea mergem de pe al doilea rând de săgeți până găsim opțiunea sistem. În momentul în care am găsit opțiunea sistem, apăsăm OK, da? Și ne apare aici tuning. De pe al doilea rând de săgeți, mergem din nou, apăsăm până ne va apărea această opțiune. Da? În momentul în care ne-a apărut această opțiune, noi alegem setul cu care vrem să ne pornească acordeonul. Acum la mine este setat 80. Hai să-l schimb, să pun 79, da? Am ales setul 79. Merg la butonul meniu și țin apăsat pe el câteva secunde până când îmi apare chestia asta, Right Sis. În momentul în care mi-a apărut chestia asta, de pe al doilea rând de săgeți, da? Apăs o dată și mă întreabă dacă vreau sau nu să salvez modificările. Apăs butonul Enter, da? Și îmi zice să aștept. Da? S-a efectuat. Acum îl sting să vedem dacă am făcut bine ce am făcut. Îl pornim și el pornește la setul 79, exact cum am setat eu acolo. Sper că m-am făcut înțeles, vă doresc multă baftă!